Vreți să veniți cu mine acolo la Clujoaia, ce ați văzut-o? Nu. Nici eu, bă, eu m-am speriat. Andy, să nu mergi. Nici tu să nu mergi, bă. Merg eu singur. Ce faceți tu, oameni? Filmăm ca proștii. Filmăm ca proștii. Da, hai, mă, du-te. Bine, hai că mă duc eu singur, naibii. Bă, deci nu știu de ce mă duc. Cade. Deci mă duc pe aici. Să mă dacă ai să... Haideți, bă, până la urmă venim și noi. Dar cineva a plecat. Hai, Andy. Cineva a plecat acasă. Hai, Tutu. Hai, Tutu. Acum mereu pe zona aia și poate eu să moară, dar... Nu suntem siguri, noi o să rămânem până la urmă aici, numai eu o să vin ca să filmez. Dacă e ceva se întâmplă, eu o să-l chem și eu o să fug normal. Că Andy a zis că nu-i frică, că e ambițios și o să se duc. Așa-i? N-ai ce să zici, Andy. Dar cine știe ce pățește? Da. Nu pățesc nimic aici, ce am? Că trebuie să dai. Bine. Nici Eu eu aș nu mă vine. fric cam pe aici. Bă, Eu m-aș mai duce. bine, eu o să vin cu voi. Cred că sunt prietena de acolo. Nimic. Ok, să-i ce am zis noi în toată. Vezi că aici am murit. Acum, Andy, sper, zi că vine fantoma. Uite fantomul. Bă, uite o fantomă, Andy! Acolo! Bă! Uite-te acolo la mine! Bă! Bă, noi fugim! Tutu, nu te arvând! Camera atunci. Bă, vezi că poate mori, poate vezi că piși pe jos și din astea. Hai. Ai grijă! Deci aici e gardul. Nu știu de ce s-au speriat. Da. Deci mă duc pe aici. Aici nu-i nimeni. Ce-i mă asta? Bă, ceva negru. Bă, e ceva negru, mâncați așa. Ce-i mă asta? Bă! Cum a filmat? Stai, ai închis? Nu. Bă, da,